Lekker Joel, ballen, lekker Joel! Joacă! Joacă! Bravo! Suport, suport! Pe grupă! Facă și Ioni! Bravo, băi! Facă și facă și ăla! Facă și ăla! Bravo, băi! Bravo, băi, copilul! Boi, boi! Azi cauți! Dați-i bun! Haideți, intrăm tare! Mare, trage-te, băi, intrăm bun, bă! Alba! Tragem în jos competiția. Și nu vreau nimic. Vai! Pe unul stai! Andreea! Yes! Acum! Yes!
opbouw. Christian. Ja, nog 9. Yes! Kom maar, kom maar, kom maar. Yes! Yes! Dai spui la arbitru. Schimb pe numărul 2. Eu mă uit, eu n-am treabă cu ăștia în galben, eu mă uit la asta. Yes! Any pass? Hai să uităm! Hop, strike Fraser, raak het af. Cei care au probleme de locomoție, ăia rămâneți acolo. Cei care puteți merge, duceți-vă și țineți mâna cu ea.
de-aia au început să...